Salut, suntem la finalul unui drum complicat pentru școala Ferdinand. La anul, această școală împlinește 100 de ani și mă bucur că am finalizat un șantier extraordinar de greu care a implicat 3 furnizori, 3 constructori, unul a lucrat la fațadă, unul a lucrat la consolidare și unul a lucrat la eficiență energetică, adică la anvelopare. Este monument istoric, s-a lucrat greu, dar s-a lucrat cu mult spor. Și asta pentru că am avut o comunitate foarte implicată, o administrație foarte implicată, consilieri foarte implicați, care în permanență au tras primarul de mânecă că acest proiect trebuie să fie finalizat. Și iată, se finalizează și de luni copiii se mută înapoi în școala Ferdinand și infirmăm astfel tot felul de zvonuri, că aici se va construi nu știu ce complex imobiliar, că se va deveni nu știu ce sediu de partid și așa mai departe. Am auzit tot felul de bazaconii despre această școală. Iată, am terminat șantierul, de luni copiii se mută acolo. Astăzi am testat și caloriferele, sunt calde. Luni dimineață școala îi va aștepta cu căldură, nu doar fizică, ci și sufletească, pe copii să se întoarcă în școala lor.